The world after the pandemic will bring a new reality, a reality different that we lived before. In this time of isolation, this month of seclusion, we had thoughts, reflections. We lived a very dry time like a straitjacket. The time was like an endless Sunday, but some of us, we found the strength, the power to think, to write, and to try to adapt to this new reality that will be after the pandemic. I have the guess that after years looking back to our time now, today, we'll share our lifetime in between and after this pandemic. I will read some poems written in this time of isolation. Singurătatea la ceai. Cel mai greu e să înveți să trăiești singur, să pui sub coajă de copac trupul unui nou născut și din el să crească un alt copac. Să îți seduci timpul ca pe un amant capricios, care te va trăda cu vârsta altei femei, cu imaginea tatălui, coborâtă de pe chipul unui bărbat și el la fel de neînduplecat. Cel mai greu e să îți bei ceaiul dimineața cu singurătatea la masă și să vezi mâna ei subțire cum îți amestecă zahărul în ceașcă. Tea for one. The most difficult thing to learn is to live alone, to put under tree bark the body of the unborn, from which a new tree will grow, to seduce your time like a capricious lover who will betray you with another woman's age, with a father's image descending on the face of another man, but just as unyielding. The most difficult thing is to drink your tea in the morning together with your solitude and to gaze at her thin fingers stirring the sugar in your cup. Alte timpuri. Când se termină timpul ăsta, vine alt timp și mai crud. Ascuțitorul de cuțite prinde aer în aripi. Roata și focul sunt reinventate pe loc. Distanțele se așează cu minți în limitele lor. Fetițele sar cercul pe marginea gravitației. Bătrânul anticar își mângâie barba mucalit. Își îndeasă biblioteca în buzunar. Ce nu a fost scris nu poate fi nici când citit. Totul e în zadar, zice un orb. Au pierdut cheia, ușile ferecate nu se mai deschid. Când se termină timpul ăsta, alte timpuri vin. Istoria își curăță capcanele și le așează la loc pentru căutătorii de aur rătăcitori în no man's land, până când, din dreptul inimii, va răsări un copac. Timpul își va intra în drepturi din nou, cu fiecare viață mai scurt și mai sărac. Other times. When this time is over, other times will come. The knife sharpener gets wind under his wings. The wheel and fire are invented on the spot. Distances sit quietly back in their beds. Little girls jump circles on the edge of gravity. The old antiquarian strokes his beard, smirking. He stuffs his library in a pocket and leaves. What's left unwritten can never be read. All is in vain, a blind says. They lost the keys. The locked doors will stay forever like this. When this time is over, other times will come. History cleans its traps and places them back on. For gold diggers, wanderers in no man's land, until a tree will grow upon the heart. Time will come into his rights like a knife, poorer and shorter with each and every life. E liniște pe strada noastră. Păsările intră, ne privesc curioase și ies pe aceeași fereastră, nedumerite că ne-am oprit din migrare. Câte un vecin trece speriat cu o pungă de sare.
Latră câinii din ziduri ca noaptea la țară. Se aud în fundal mașinile de salvare. Lumea ascunsă în cerneală simpatică își numără morții, așteptând căldura să poată ieși la iveală. Groapa comună a istoriei dă pe din afară. Unrest. It's quiet on our street. Birds come in, look us up oddly, and fly away to the same window, puzzled that we have ceased our migration. A neighbor passes by, scared, carrying a bag of salt. The dogs bark like in the countryside. The unrest city is walled in. In the background, the ambulance sirens cry. Hidden in disappearing ink, we count our dead, waiting for warm weather to come out, while the common grace of history sing. Atingere. Într-o zi vom ieși din ascunziș și vom găsi lucrurile părăsite în grabă, acoperite cu praf ori spălate de ploi, uneltele mai tocite. În lipsa noastră au înforit copacii, cuiburile sunt deja părăsite, cimitirul s-a lărgit cu câteva cruci. Suntem aceiași și totuși altfel, ne atingem cu teamă, atenți la fiecare respirație. Cine ar fi crezut că vom apuca să trăim și în lumea cealaltă, unde se moare singur, dar morții sunt numărați la grămadă. The touch. One day we'll come out of hiding and find things left in a hurry, dusty or rain-washed, some were worn off. While we were gone, the trees bloomed, nests have been already left, the cemetery expanded with a few more plots. We are the same and somehow not, touching each other fearfully, listening to our breath. Who have guessed we live in this life as in the after one, where one dies alone, but dead are counted in bunch. Pe atunci, pe când eram lăsați să călătorim, lumea era o pâine, fiecăruia îi ajungea o bucățică. Era un râu ce putea răcori picioarele oricărui fugar. Era mama vitregă care adopta câți copii voia. Pe unii îi punea la muncă, pe alții îi răsfăța, dar fiecare primea până la urmă câte ceva. Pe când eram liberi, ne dădea mâna să luptăm pentru libertate. Ne strângeam într-o tavernă, deseneam hărți, beam, râdeam, făceam planuri și a doua zi le uitam. Ce puteam face azi, tot amânam, pe când viața noastră era doar a noastră. Once upon a time, when we were allowed to travel, the world was a loaf of bread. Everyone got a little piece. It was a river cooling off any runaway's feet. It was the stepmother adopting as many children as wished. Some were put to work, others were spoiled, but each got something in the end. When we were free, we could afford to fight for freedom. We gathered in a tavern, drew maps, laughed, drank, made plans, and forgot it all the next day. What we could do today, we could delay, when our life was only ours. Știri false. Cu o mănușă murdară, o mână o spală pe cealaltă, să nu lase amprente pe apa din pahar. Cuvintele se rostogolesc, mărgele de sticlă, și nu se sparg, și nimeni nu le ridică. Frica împinge în piață căruciorul cu măști. Statuile sar de pe socluri și ne imită. Porumbeii sunt trimiși înapoi în țările de unde au venit. Clovnul de serviciu își rade varul de pe față. Fake news. With a dirty glove, one hand washes the other, not to leave fingerprints and the water in the cup. Fake words are rolling all over like glass beads, and they don't break, and nobody catches them.
The fear pushes a cart with masks in the public square. The statues jumps off the podium, mocking our hide and seek. Birds are sent back to the countries they came from. The clown in chief rips out his mask.